A fost odată ca niciodată, a fost un negustor și o vulpe care avea negustorul mult pește și a spus: hai la pește, hai la pește! și vulpea s-a așezat, s-a tântit în mijlocul drumului și s-a făcut moaletă. Și negustorul a luat-o, a tântit-o în căluța cu pește și gata. Și vulpea a dat așa peste de jos, l-a luat repede și a mers acasă. Așa că când a văzut negustorul că nu mai era la pește, vulpea în pește, gata! Și așa a rămas vulpea și negustorul, păcălit negustorul. Gata, m-am plictisit. Și ăla cu corpul. Da. A fost odată o vulpe și un corp și corpul a luat o bucată de cascaval, a ținut în cul și s-a fălit cu ea în pom. Și vulpea a trecut și a spus: corbule, ce pasăre frumoasă ești, dar corpul era negru și ce culoare frumoasă ai și ce pere frumoasă ai. Și corbule, ce frumos cânti. Ia cântăm și mie un cântec. Și i-a căzut cu bucata de cascaval și haști! Vulpea a mâncat-o. Da, și așa vulpea și corpul au rămas și vulpea a rămas, i-a păcălit pe cei doi pe corp și pe negustor. Acum pa! Pa! La revedere, mami!